Dragi producători, la început de 2026 venim către dumneavoastră cu o premieră, o noutate aș putea spune. Grupo Padana livrează prin Qualiplant pentru prima dată în România butași neînrădăcinați. Da, ați auzit bine, neînrădăcinați. Știm că v-am obișnuit cu butașii înrădăcinați de 10 ani, însă acesta este primul pas pe care îl facem pentru a fi mai aproape de dumneavoastră, pentru a vă aduce un produs proaspăt, un produs pe care dumneavoastră îl puteți controla și crește din stadii incipiente și care, bineînțeles, oferă avantajele lui, precum ar fi un cost mai redus de producție. În continuare, ceea ce vom face va fi să testăm aceste produse într-o facilitate a unui producător care s-a oferit să ne ajute, ca în cele din urmă să ne putem îndrepta către dumneavoastră și cu tehnologia completă de producție. Bineînțeles, avem toate produsele necesare pe lângă butașii neînrădăcinați, alveole, turbă, hormon de înrădăcinare sau orice alt produs necesar producției. Și mai presus de toate stă, bineînțeles, tehnologia și cunoștințele noastre pe care le împărtășim cu dumneavoastră pentru a ne asigura că aveți o producție de succes.